Băi, ce faceți, bă? Eu sunt în Winchester. Bat coclaurile pe aici. Sunt în căutare de niște trepte. Este un deal ceva mai încolo, cu o mulțime de trepte. Și bă, mă duc acolo, bă, să urc treptele. Sunt la o oră și jumătate deportare de casă. Da, hai, ne vedem când o să ajung acolo. Da, am ajuns. După cum mi-arată telefonul. Da? Și aici este... Da, aici scrie Sun Country Hill. Hatchiness. Da? Hai. Mă jos către scări. La scări. Sau nu văd nicio scară momentan. Momentan e doar un deal. Dar va fi și scara. Aici am navigatorul. El arată, dar mi-arată în altă parte. Ceea ce nu e adevărat, fiindcă ăsta e dealul. De fapt, stai așa puțin. Hai să vedem, să nu ne încărligăm pe aici. Car park. O iau pe aici. O iau într-acolo. Iau cenuc bătrân acolo, da? Hai să urcăm. Urcăm și urcăm. Nu știu să mi arată la dreapta. Vedem. Era să zic că nu, că o să n-are nicio nucă, dar are, mă, are nuci. Mure pe aici. Să ne arăt aici. Aici, n-am nicio treaptă, nimic. Hai pe aici. Sigur aici. Sau acolo. Acolo, aici zice că e poteca închisă. Ia uite. Uite cum arată asta. Încolo. Aici că e închis. O și pus de crenge aici. Ca să nu treci. Mă rog, hai să vedem. Mi-arată înapoi. Și eu de ce mă duc înainte? Nu știu. Deci, am crezut că am ieșit drumul, dar finally uite scările. Haide. Aici mi-arată bine. Mai nu și-au avut navigatorul, cu s-a zăpăcit acolo. Ia uite, scări de urcat. Scări de urcat. Urcă, Gabriele! Da, voi urca. De aici o să mă duc și puțin la mare. O să mă duc, da. Da, urcă, Gabriele. Fain. Bine, scările.
Acolo e și o bancă. Pentru cine obosește. Nu pentru mine. Încă sunt tânăr. La cei 30 de ani ai mei nici nu se observă. Așa, Gabriele. Bagă, Gabriele. Nu mai sunt scări de ideal. Am ajuns, da. Da. Am ajuns și la mare. Am ajuns și la mare. Cu puțin de ei. Ei nu știu românește, dar înțeleg ei ce vor să vă zic. Wow! Oh, Marea Nordului din nou. By the way, suntem la Bournemouth. Acolo, așa după cum am mai zis, acolo este Franța. Franța, bă! Hey, take care, kids. Okay? What is cold? Not swing. Yeah, it's cold, David. Apa rece. Da, mă, și am ajuns și aici. Am urcat scăricele la Winchester și am venit să ne răcorim puțin pe picioare aici. Apa rece. 15 grade. Așa arată. 15-16 grade. Pe zi au fost 17 grade. Rece apa, rece. Dacă te obișnuiești, e ok. O să vină și o băiță aici. Da? Mai încolo. Mai peste o săptămână, două. O să mai încălzi puțin apa. Probabil la voi în România este ok. Da. Asta de aici, de la Bournemouth. So kids, where are we? Bournemouth Beach. Yeah, Bournemouth Beach. Salut, dragilor, vă salut! Cu stigma și respect! Ok. Toate cele bune. Kids. Bye. Bye.